Știu că nu mi-e foame, dar tot desfac ceva dulce. Și știu sigur că o să mă enervez după. Pentru că senzorul nu mă minte, o să-mi arate exact ce se întâmplă cu glicemia după dulcele acesta. O să urce, o să ceară alte dulciuri și o să-mi strice toată ziua. Hai să schimbăm asta, îți arăt ce mănânc în loc când mă lovește pofta de dulce și crede-mă, chiar funcționează. 1. Lămâia sau apa cu lămâie. 2. Oțetul de mere. 3. Măslinele verzi. 4. Castraveți murați. 5. Fulgi de cocos. 6. Apă rece cu mentă. 7. Scorțișoara. 8. Boabele de cacao crude sau pudra de cacao 100%. 9. Afinele congelate sau cuburi cu fructe de pădure.